Salutare lumea, bine am găsit la încă un episod din Assassin's Creed Revelation. Vreau să-mi cer scuze că n-am mai postat de mult timp. Adică majoritatea videourilor, adică toate videourile care au apărut săptămâna asta au fost filmate mai de mult și le-am ținut în privat pentru ocazii ca astea. Și vreau să-mi cer scuze, sper că mă iertați. Nu v-a supărat pe mine, nu? Sper. Ok. Ce am făcut ultima oară? Am găsit cheia aia. Am ajuns iar în amintirile lui Altair, adică o carte de a lui. Și cam atât. Da, și l-am urmărit pe tipul ăla tot episodul trecut, că m-aș plictisi, m-aș enerva. Eu vreau să-l asasinez din prima și... am mirosit 3 cuțite degeaba. Mă contez. Am cumpărat alte. Așa. Și cam atât. N-au fost episoade foarte incitante. Aoleu, cât de lungă este. Ok, am ajuns. Unde trebuie să mă duc? Aici, pe aici. Aici, aici. Vorbesc cu Yusuf. Ce faci, Yusuf? Nu te mai vezi de mult. Uite, ăla e tot asasin? Doamne, cum arată tipul ăsta mascat așa. Cine mai sunteți chiar în halul ăsta de urâți? Nu vă e greu să respirați prin aia? Uite, ăsta e drogat. Ăla zici că e drogat, uite, zici că e chior. Mamă, frate. Păi uite ce ochi are ăla, bă, zici că e orb. Băi, bărbierește-te, bă! Noi am zis că ăștia sunt halul ăsta de urâți încât nu au voie să-și arate fața în public. Le este rușine de fața lor. Ok. Ce o fi în... arme? Ce o fi, mă, acolo? O fi o altă cheie? Nu cred. E prea devreme de cealaltă. Bă, lasă-mă în pace, bă, da, sunteți... Bă, ești prost, de ce l-ai lovit, mă? Mamă. Bietul de el. Îmi pare rău, amici. I-au furat merele. Nu poți să-i dai niște bani? Măcar așa de bun simț, știi? Putu-ți. Și ce trebuie să le fac aia de asta? Oh, leu! Am greșit. N-am înțeles, ce trebuie să le fac? Ok, să ne... Deja din primele 5 minute am ratat prima misiune. Ok, Brille Arsenal. Ok. Ok. Prima. Asta de să fac. Nu e așa greu. Ce fac? M-am blocat și. Bă, dar mulți vorbăresc pe aici. Care le dau bani acum? Am luat. Ce-mi plac ăștia, le dai bani și tac. Ok, n-a fost așa greu. Dar n-am fost eu atent. Neatenția costă. Ok, frate, dar cum ajung acolo? Ok. Nu mai mi-a dat restrictare aia. Ok. Wow. Cum s-a întâmplat asta? Când s-a întâmplat asta? Adineauri? Ce s-a întâmplat aici? Ok. Aici apar de mâncare sau ce?
Oh. Trebuie să ajut oamenii. Bă, alo, ești țăcănit? De ce le ataci, mă, lumea? Bă, ia chemăm noi asasini acum, ce naiba? Stau să mă joc cu voi. Așa, bravo. 1. Ce bun sunt asasinii ăștia. Dă-i, bă. Eu lovesc cetățeanul, îmi pare rău, frate. Vino, mă, încoa. Așa, bravo. Stai, să-i ajut pe elanți. Da, bă. Ce făcut, mă? Așa, gata. Care asasine special? Bang. Bada bim bam. Mort. Care mai sunteți? Ultimii. Hai, asasinii mei! Hai, puternicii mei, asasini! Gata. Sunt mai rapizi ca mine tipii ăștia. Bine, la cei 50 de ani ai mei e normal. Hai, deschideți! Sau ce facem acum? Mi-au plecat deja asasinii, nu-i cinstit. Oh, da, doi dintr-o lovitură. Așa, doi. Așa, tată! Deja îmi place să te voi. Dă-i, mă. Hai, n-ai tupeu? Gata, mort. Uite, frate, dau în el, dar nu iau nimic. Hai, dacă ești tare. Mort. Uite, frate, nu vrea să moară. Ăștia sunt mai puternici, ai dracu. Te dracu. Dacă tot nu, cu tine nu mă joc. Mă joc cu tine. Mort. Mă enervează, ăștia mai puternici, nu vreau ăștia mai puternici. Să mai chem niște asasini, hai vine ceva. Gata, mort. Hai, care mai este șmecher? Hai, mă, atacă-mă! Mort. Hai, care mai e șmecher? Șmecher! Nu mai e asta, asta nu mai e șmecher. Mort. Ok, deja s-au strâns mai mulți. Mamă, rupe ușile alea odată, așa, bravo. Doi de aia le-au ținut pierd la toți. Doi, cum se zice, gardieni de aia. Care e în dracu de bun. Arsenal Infiltration. Normal, cum să nu? Aici ar fi bine să închem asasini, să se distreze pe aici. Stai. Cum adică nu merge? Stai. Nu înțeleg. Stai că nu înțeleg. Cum adică nu pot să ies din chestia asta? Păi și cum ajung la frate, la... Uite, vreau să mă atace, al dracu. Am atacă-mă în pana mea odată. Ce prost. Mersi. Ok. Poate trebuie să-i asasinez pe toți sau cum vine chestia asta. Atacă-mă, mă! Mort. Nu înțeleg cum adică nu pot să plec din zona asta. Hai, mă, atacă-mă, dacă ești tare. Nu vrea să mă atace, a? Uite, mă uit la el, nu vrea să mă atace. Mort.
Mort. Hai mai chem și un asasin. Perfect. Acum ar trebui să meargă, dar nu mai este. Tot nu merge. Și ce fac, frate? În cazul ăsta. Nu pot să plec din zona asta. LOL. Ce troll. Ia. Am văzut o sfoară pe acolo. Nu. Nu merge. E îndreptat în partea aia. Sau... o colesc pe aici, mă? Cred că da. Interesant. Voi vă descurcați, frate, pe aici. Eu nu stau să mă bag cu voi. Uite un fragment de memorie, dar n-am cum să ajung la el momentan. Dă-te, mă, lasă-mă în pace. Opa! Și-ați mai șmecheri aici, nu sunt adaptați. Mamă, e mai de mult. M-am jos. Am murit de toți soldații. Ia să vedem. Ia uite, distracția mai durată. Mort. Gata. Toți au căzut la picioarele mele. Și asta. Ce stai de sabia aici. Mă rog. Și acum unde mă duc? La barca ăstora, da. Așa era. Ok, să localizez aurul. Urcă-mă pe chestiile astea aici. Știu că ești moș, dar nici chiar n-am asta. Urcă. Și acum... Hai, mă, băiatule. Nu merge să urc pe aici. Nici pe aici nu merge. Nu, deci nu merge să urc pe barcă. Ok. Ok, deci trebuie să localizez aurul. Și cum n-ai, mă, să mă uit? Mă uit de acolo? Ia să încep de acolo. Dacă tot nu merge să urc pe barcă, ar trebui să meargă să mă uit pe unde ăsta. O clădire de asta. Pe casă. Pe turn, da? Sau cum naiba. Nu pricep. Tu ce vrei, mă? Bang. Nu ia știu încoa. Ok. Și unde să fie aurul în partea aia? Stai, mă, frate. Uite, acolo. Ok. Acolo vreau. Uite pe aici, mă. Ce chestie! Acolo? Aia? Uite, gata. Să nu mă nebuni. Bă, tu ești tot în aur, frate. Tu nu uite câte bijuterii are. Uite câte inele ale la de... Bă, ți-ar mărgelele. I would not dream of betraying a man of your influence. But you must be patient. Nova Roma wasn't built in a day. Ok, Nova Roma. I'm satisfied. Take me to my ship. Ești satisfăcut, ha? Să vezi ce satisfăcut îți dau eu peste față în post de asasinist. Bine, normal că obișnuirea asta cu asasinatul sunt după ce îl urmărești tu jumătate de joc și după aia te... Wow, câte arme, frate. Tena. Ce să ai? Sunteți periculoși, frate. Uleu. Dă-te, mă, jos. Mulțumesc, m-a dat el cu forța brută. Fac. Medicina, hai. Așa, mersi. Ok, să fugim de aici. Poți să fugi și tu, amici. Ce e aia? Ce e asta? Ok, să scăpăm acum. Pe unde am venit, presupun, nu?
Ăsta încă a rămas aici. LOL. Oare chiar să rămânem să-i batem? Mamă, frate. Ouleu. Ouleu. Hai, care mă atacă? Dă-mă drumul. Ok, am scăpat de unul. Care mai e șmecher? Tu nu mai ești șmecher. Care mai e șmecher acum? Nici tu nu mai ești șmecher. Motor. Hai, mă, mai fugiți? Ăla a murit. Putut morți. Mort. Bă, ce bun sunt asasinii mei. Hai, mă, care mă sunteți șmecher? Bă, ce șmecher? Mort. Hai, mă, de ce ne muriși? Mor, mă, n-ai odată, în sfârșit. Nu merge așa, frate, sunt prea mulți soldați pe aici. Trebuia să o iau eu pe jos. Ouleu. Dar e măcar e distractiv. Da, ouleu, dar sunt ăștia puternici aici. Da, sunt ăștia prea puternici, mă enervează deja. Ok. Bă, am greșit o direcția. Am luat-o greșit. Cum posibil să iau greșit? Mai și tragă aia în mine. Dumnezeule mare! Cum e posibil să fi luat-o greșit? Am mers exact în direcția opusă. Doar, hai, nu, doar nu. Hai. Măcar am scăpat de aia. Pe aici, pe aici, hai, Herbis, aici. Hai, urcă. Urcă, bă, ești ratat. Hai că m-am ajuns. Ah, păi era o ușă și pe acolo. Gata, am ajuns. Ok, ok, am scăpat vii. Ok, deci am reușit să scăpăm din Arsenal. Etena. Lol, uite, acum sunt... mă miram eu. Ați văzut și voi, erau roșii. Ok. Da, o să închei și episodul ăsta pe aici. Adică aici. Deci rămâneți aproape de canalul meu. Dați like și coment și subscribe pentru următoarele episoade. Și când o să apare Assassin's Creed 3, cu siguranță o voi face și pe el. Deci, ca să se știe de pe acum, că o să fie și cu el. Așa că dați cât mai multe like-uri, cât mai multe comenturi. Și subscribe dacă vă place munca mea și vreți să continui. Deci am fost Alex. Pa, pa!